tati la fată. Ți-am zis să-mi iei înghețată, tu mi-ai adus ciocolată. Ce răspățată, gata, nu sta supărată. Hai du-te încă o dată, că mi-e poftă de înghețată. Ce să-ți mai ia tati, tati, tati? Vreau și o păpușă, De care păpușă fata tati? și ca ușă. Hai, pupă-mă aici, pupă-mă și aici. Îți iau albă ca zăpada cu 7 pipici. Albă ca zăpada, albă ca zăpada. Și cu ce 7